Bine ați venit la un nou episod din Illegal Tuners. Eu sunt Andrei și astăzi vreau să vă vorbesc despre faruri. Farurile la Audi A6C6 au o problemă de fabrică. Izolația de pe firele din far au o problemă. Acum nu sunt sigur dacă este vorba de toate farurile, pentru că sunt mai multe modele. Sunt cele cu Big Xenon, sunt fără Big Xenon, sunt fără Xenon, sunt cu acele daylight-uri la facelift-uri, sunt cu cornering, sunt cu auto-leveling, sunt cu leveling manual, din câte știu eu, dar nu sunt foarte sigur. Sunt și fără cornering. Ideea este că eu voi vorbi despre farul care are Big Xenon, cornering și leveling. Acum eu nu cred că motorașele de la auto-leveling și de la cornering creează probleme sau creează căldură, și doar Big Xenonul va crea căldură sau creează căldură. Izolația de pe firele din far se încălzesc, se răcesc, eu știu, iarna îngheață, se dezgheață și tot așa. Ele în timp, după câțiva ani de zile, încep să se uște, încep să crape și inevitabil se ajunge la scurt. Odată ce se ajunge la scurt, motorașele se vor arde. Acum nu înseamnă că trebuie schimbat farul cu totul. Se poate desface, se poate izola la loc, orice ar fi să nu-l desfaceți cu o șurubelniță. Mai bine căutați pe internet cum anume se desfac farurile. Ele trebuie încălzite ca să se topească lipiciul cu care au fost lipite și, mai bine zis, lipiciul cu care au fost izolate. Nu este foarte greu, trebuie doar puse în cuptor la o anumită temperatură pe o anumită perioadă de timp. Evident că și eu am aceeași problemă. Izolația de pe fire s-a crăpat, s-a uscat, la un moment dat a căzut de la vibrațiile mașinii, firele mi-au intrat în scurt. În videoclipul ce va urma voi vorbi despre auto-leveling și cornering, eu crezând că corneringul este ars și trebuie schimbat. Acum, corneringul este un motoraș care costă, în general, eu l-am găsit pe internet cu 250 de lei, cred că îl puteți găsi și mai ieftin, în special din dezmembrări. Eu știu mașini lovite care au cornering, dar farul nu mai este bun și nu mai poate fi folosit. Dacă mergeți la dezmembrări și farul este într-o stare bună, nici de cum nu se va vinde. Am găsit câteva videoclipuri și câteva informații în care se spunea că toate Audi-urile au această problemă. Poate că cele din 2007, 2009, 2010, 2011, înainte să vină 4C, unele nu au probleme. Acum nu sunt sigur de an. Al meu este din 2005. Ideea este că dacă tot lucrați la bara din față, eu știu, ați fost lovit, trebuie să vă schimbați grila sau vreți să vă vopsiți bara din față sau trebuie să schimbați bara din față, uitați-vă și în faruri. Inevitabil vă va scăpa de niște costuri în plus. Firele se pot izola foarte ușor, este puțin migălos, eu mi le-am izolat pe ale mele. Nu am făcut cea mai bună treabă pentru că eram la țară, nu aveam cu ce, dar mi-am cumpărat izolator termocontractant. Problema este că pentru a izola fiecare fir în parte cu izolație termocontractantă va trebui să tăiem fiecare fir în parte și să le legăm la loc. Farurile mele, cum o să vedeți în videoclipul care urmează, au fost desfăcute deja. Din informațiile pe care le am eu până la ora actuală, un motoraș pentru auto-leveling ar fi 80 de lei. Pe internet am găsit că ar fi un al doilea motoraș care merge pe cornering și acela ar fi până în 200 de lei. În total ar fi cam 300 de lei. Dar cel mai ieftin far pe care l-am găsit eu din dezmembrări, de la un posesor de Audi, un fan Audi, 700 de lei pentru un far cu tot cu motorașe este un preț foarte bun. În cazul în care aveți vreo problemă cu farul, să nu vă așteptați la prețuri mai ieftine de atât. Chestia este că nu are rost să dau 700 de lei dacă farul meu este bun, doar motorașele au probleme. Și atunci prefer să dau, eu știu, 300 de lei sau poate este un singur motoraș și atunci nu va costa 80 de lei. Pe pieseauto.ro am făcut o cerere pentru un far stânga
pentru un Audi A6 C6 cum este acesta. Cel mai ieftin far care mi l-au dat cei din dezmembrări din România au fost 1000 de lei. Am intrat după aceea pe Google și am căutat un far nou-nouț. Un far nou-nouț va fi 2400 de lei cu motorașe. Totuși 2400 de lei este foarte mult și totuși aici trebuie să țineți cont de faptul că un far va fi nou, va fi perfect, fără zgrieturi, fără praf, fără nimic, fără negreală, fără absolut nimic, iar celălalt va fi folosit. Asta înseamnă că se va vedea o diferență între cele două faruri. Acum, putem să remediem această situație, eu știu, cu o folie pe faruri, dar este ilegală. Dacă e în considerare legislația din România, putem să le vopsim, tot așa cu un negru, dar din nou este ilegal. Putem să-i dăm un polish, dar nu cred că un polish poate să ducă un far folosit, un far vechi de, eu știu, 10 ani sau mai bine de 10 ani, la starea în care este unul nou. Ca să dăm grilele jos, trebuie să dăm bara jos. Ca să dăm farurile jos, la fel. Și atunci dau bara jos și le fac pe amândouă. Deci la far avem un șurub aici, exact între becuri, după cum se vede. Unul aici în stânga, sau în dreapta dacă e farul din dreapta, cum ar veni, și unul acolo de desubt. Acela. După cum vedeți la mine, am un cricket, două prelungitoare și în capăt este o tubulare de 10. Merge și cu tubulare și merge și cu imbus. Am reușit să dăm farul jos. Farul acesta a mai fost desfăcut. Cine l-a pus înapoi, l-a pus numai de formă. Nu i-a mai pus silicon din acesta pentru faruri. Motorașul ăsta, care trebuie să fie fix, joacă în toate direcțiile. E un gunoi de far. Deși am zis că o să schimb doar motorașele, nu am știut starea în care este farul. Nici nu aveam cum să-mi dau seama de starea în care este farul, având în vedere că la cumpărarea mașinii îți blochează vederea spoilerul, îți blochează vederea aripa, îți blochează vederea capacul dintre spoiler și radiator. Am descoperit aici, nu știu dacă se vede, mai multe fire coapte. Izolația de pe ele s-a distrus. Sincer, nici nu știu cum o să le izolez pe toate, dar totuși vreau să desfac farul mai mult, să-l desfac tot bucăți, să văd cum reușesc să izolez cât de cât firele, să-mi dau seama dacă motorașele funcționează. Astfel pot să-mi comand doar farul, fără motorașe, și să folosesc motorașele de pe acesta, sau măcar să-l aduc într-o stare cât de cât bună, astfel încât să pot să-l vând pe ceva bani și să-mi recuperez ceva din pierdere. La starea în care este acum, părerea mea că aș putea să vând motorașele dacă sunt funcționale cu un 200 de lei și eventual să mai vând farul cu un 200 de lei. Sticla este prăfuită, deși trebuia să fie imaculată. Aici să încercăm măcar să-l desfacem și vedem unde ajungem. În primul rând, trebuie să ne uităm foarte bine la far, să-l analizăm cât mai bine posibil, să vedem unde avem șuruburi. Teoretic, absolut orice piesă din acest far trebuie să se dea jos foarte, foarte ușor.
dacă ceva blochează. Înseamnă că mai este un șurub undeva ascuns la care trebuie să ajungem neapărat. Nu are rost să tragem de far, pentru că dacă este un șurub, farurile sunt din plastic, inevitabil se vor rupe, inevitabil vor fi alte costuri. Mai bine să analizăm de 10 ori decât să avem probleme pe viitor. Eu nu știu ce dobitoci proști au putut să lucreze la farul ăsta. Oricum, au fost atâta de cretini și atâta de dobitoci și atât de proști încât pe mine pur și simplu mă lasă rece. Cum poți să lucrezi la un far și să nu-l izolezi înapoi și să nu pui pastă pentru far înapoi și să nu-i pui capacul înapoi și să nu-i pui șuruburile înapoi? Să începem cu ceva. Că nu știm care este început, începem cu ceva. Aici, gunoiul ăsta de prindere, mai bine nu-l prindeam. Mai bine lăsat dracului așa cum a fost și cu asta basta. Că gunoiul ăsta nu face absolut nimic aici decât încurcă. Acum dăm motorașul de la auto leveling jos. După părerea mea, toată tărășenia asta s-a întâmplat din cauza că neavând capac, a intrat apă, a transpirat farul o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 500 de ori, de 1000 de ori, iarna au înghețat, umezeala pe firele acestea, în momentul în care farul lor funcționat, au emanat căldură, lor dezghețat, înghețat, dezghețat, înghețat, dezghețat, până când pur și simplu s-a distrus izolația de pe ele. Evident că ele acum sunt în scurt, deși trebuia să fie separate, ele absolut toate se ating unele pe celelalte, asta înseamnă că sunt în scurt. Toate plasticurile sunt absolut coapte, toate prinderile sunt fisurate, asta înseamnă ani de zile de apă, umezeală, îngheți, dezgheți în far. Toate plasticurile cedează. Pentru un capac de 50 de lei sau de 15 lei pe AliExpress, putea să-l comande unul cu 15 lei, venea capacul peste o lună de zile, o lună de zile stătea farul fără capac, dar erau 15 lei, hai să mai pui 10 lei transport. Era, cine știe, 50 de lei în magazin, 100 de lei în magazin, sau la dezmembrări 20-30 de lei dintr-o mașină care a avut un accident, farul a fost distrus și au reușit să mai scoată din el, eu știu, motorașele și capacul. Cât putea să coste? 20-30 de lei. Pentru ăștia 20-30 de lei, alții plătesc sute de lei, cum o să plătesc eu acum, 700 de lei. Altul neștiutor merge la magazin, plătește 20 de milioane sau 2000 de lei. True champion. Am revenit cu videoclipul.
Aveam un plan să fac mai multe chestii, dar nu am mai avut timp. Toată ziua astăzi am lucrat la faruri. Cum îți dai seama de polish-ul la faruri? Nu știu dacă se vede acolo, dunga aceea. Dunga aceea este de fapt folie. Se vede și aici diferența. Asta înseamnă că ele au fost polișate. Acolo se vede dunga. Asta înseamnă că ele au fost polișate și înfoliate. Deci, cu alte cuvinte, un gunoi de faruri. În altă ordine de idei, încercați pe cât posibil să vă uitați la faruri, să nu fie umblat în ele. Al meu, acesta de pe dreapta, este umblat în el. Acesta de pe stânga a fost umblat în el. Ăsta a fost închis cu niște silicon, dar degeaba că este distrus. Din cauza că farurile nu au fost închise hermetic, toată ziua astăzi am izolat pe fire, toate firele au fost coapte la modul pur și simplu izolația se ducea de pe ele. Izolația era crăpată, fiecare fir în parte l-am luat și l-am izolat. Pare că sunt puține, dar stați să vă arăt, nu sunt chiar așa de puține. Aseară, după ce am terminat lucru la mașină, că pur și simplu nu am mai avut chef, am luat o decizie în ceea ce privește farurile. Voi păstra farurile. Din cauza că ambele au fost deschise, mie îmi va fi mai ușor să le deschid și eu. Aveam un plan să montez niște daylight-uri aici, cu semnalizare secvențială. Cu ocazia asta, dacă farurile au fost deja deschise, îmi va fi mult mai ușor. Mai vroiam să vopsesc cromul negru. Din nou, îmi va fi mult mai ușor să vopsesc cromul negru. Mi-am și cumpărat niște, le spune Devil Eyes, pentru că fac sticla de la xenon roșie. Așa, dacă ele au fost deja desfăcute, îmi voi pune Devil Eyes, îmi voi pune daylight-urile din far, după care le voi închide eu hermetic cu pastă din aceea specială pentru faruri. Nu se vor vedea toate greșelile, pentru că, după cum vedeți, farurile sunt acoperite și deasupra și în lateral de aripă, de desubt sunt acoperite de spoiler, aici vor fi acoperite de capacul de la radiator. Vreau să-mi pun pe faruri și folie neagră. Oricum, ideea este că vă rămâne cu aceste faruri, sunt niște jafuri, dar putem lucra cu ele, nu are rost să-mi iau un set de faruri noi și să le distrug pe alea. Odată ce le-am închis hermetic și am pus căpăcelul și am închis toate găurile și dacă nu mai intră aer, nu intră apă, asta înseamnă că nu transpiră, totul ar trebui să fie ok. Cu ocazia asta nu mai am nici o atâta cheltuială, folia pentru faruri o am deja, motorașul comand, Devil Eyes-ul l-am deja, daylight-urile le-am deja. Haideți să vi le și arăt. Acestea sunt daylight-urile. Vor veni montate. Ele, normal, se montează deasupra farului și vor veni ceva de genul acesta. Sau puteți să le lipiți invers și atunci să bată în far. Ele au un căpăcel aici, se poate desface căpăcelul, putem să scoatem LED-urile, să vedem unde să le tăiem, nu este nicio problemă, le scurtăm, punem căpăcelul înapoi și nu e problemă. Eu vreau să le pun așa, să fie ca și cele originale de la Audi, sau pot să le montez așa și de aici capătul ăsta să-l tai puțin și să-l întorc invers, să vină ca și pe Audi-urile noi. Nu mai gândesc momentan. Au 3 fire, roșu-negru este plus minus de la daylight-uri, galben este semnalizarea. Mai am și acestea. Acestea sunt Devil Eyes. Devil Eyes, cum vreți să le numiți.
Ele teoretic vin montate de jur împrejur la bec, dar în interior un glob. Acum trebuie să desfac globul, trebuie să desfac becul, trebuie să văd o modalitate de a lipi cumva astea ca să fie siguranță. Ele vin cu mai multe culori, astea vor funcționa pe telecomandă wireless și telecomanda este destul de puternică încât să le dau drumul din mașină. Are și mai multe jocuri de lumini, deci pot să schimb culorile, pot să le fac numai roșii, pot să fac mai multe chestii. În cazul în care mi se arde vreunul dintre LED-uri, nu este nicio problemă pentru că rămân celelalte care vor compensa. Din păcate nu am cablul la mine, așa că am pus un nimbus pe minus ca să vină minusul cât mai aproape de mine și LED-urile pe alb să aprind așa. Acesta este semnalizarea secvențială. Acesta a fost videoclipul cu farurile, sper că v-a plăcut, sper că vă ajută sau vă oferă o informație ajutătoare. Dați un like, un share, un subscribe. Dați videoclipul și la alții care știți că au probleme cu farurile, să vadă despre ce este vorba, să nu cheltuiască foarte mulți bani sau să meargă pe la electroniști, să le dea o groază de bani pe degeaba. Totuși, manopera ar trebui să fie ieftină, având în vedere că lucrarea este destul de minoră. Multă baftă în continuare, baftă cu farurile, baftă cu modificările dacă aveți în plan să vă modificați farurile. Dacă aveți nevoie de alte informații, lăsați un coment, vă răspund, nu e nicio problemă, pe Facebook, pe YouTube și cam atât. Bye!